Ce faceți, domne? Ieri o filmați pe asta? Știți, domne, ce a fost asta? Vreți să vă spun eu? A fost striptoză. Asta, zic eu, o curvă. Stăm de vorbă cu agent Daniela Oprea. Bună ziua! Bună ziua, dragă! De ce v-ați făcut polițistă? M-am făcut polițistă pentru că toți bărbații sunt niște nemernici. Să înțeleg. Să înțeleg că aveți sau ați avut probleme în dragoste? Stai puțin, dar de unde ai aflat asta? Nu, zi repede. Ți-a spus cumva nenorocitea de Carolina? Mă, și bâlbâi. Ce vă place cel mai mult la viața de polițist? Cel mai mult la viața de polițist îmi place că pot să bat bărbații. Să le trag una, fii atent, palme, pumni, picioare. Să le trag una între ouă, te rog, iartă-mă că nu mai fac. Și ca și încă una. Am înțeles, da. Interesant. Stai aici, doamnă, dacă vrei. Doamnă, înțeles? Foaie verde măr frumos, măi, of, neică mult ești ticălos, măi, că bați toate crâșmele, măi, of, de mi-ai mâncat zilele, măi. Foarte frumos. Adică eu cântam, Da. înțelegi, când uita să mai vin acasă de la crâșme. De-aia de numele trecutului nu mai vreau să-mi aduc aminte. Nu e așa că avem un obelisc frumos? Ia uite. Da, așa e. Deci trece lumea pe lângă el, nici nu-l observă. Într-adevăr, așa avem. frumusețe, e păcat să... Avem un obelisc foarte frumos. Ia uite. Hai să-mi fac și mie o poză cu el, că chiar să fiu polițistă, să n-am amintirea asta. Hai să facem o poză.